Boina Galavadar îți lipsește și un sedan mare negru care să-ți completeze estetica? Hai să-ți prezint un A6 Full Black de 365 de cai și un preț de 38.000 de euro cu TVA. Sub capotă se află un sistem plug-in hybrid 2.0 benzină plus electric ce trimite puterea la toate cele 4 roți prin sistemul Quattro. La exterior suntem întâmpinați de un aspect agresiv, dar totuși elegant, grație farurilor LED și a pachetului exterior S-Line complet negru, ca să nu mai dai tu bani pe chrome delete la vericula în folieri. Tematica întunecată se continuă și la interior, unde ce să vezi, pachet S-Line cu scaune sport încălzite din piele și alcantara. Tehnologie din plin pentru că avem instrumentar de bord complet digital, navigație cu Apple CarPlay, încărcare wireless pentru telefon, dar și asistență la parcare, frânare și la fază lungă. Și când o să ia fi tu permisul și ai să-l pui să te aducă de la vreun șpriț, ai loc lejer pe bancheta din spate, atât la cap cât și la picioare, dar ai și posibilitatea de ajustare a climei pe 4 zone. Dacă ai impresia că nu e suficient de încăpătoare și că ai nevoie de un A6 variant, scrie-mi în comentarii ce ai tu de cărat cu mașina și nu încape în portbagajul ăsta imens cu deschidere electrică. Are 115.000 de kilometri la bord, deci dacă vrei să-i faci tu pe următorii 115.000, nu uita să ne dai un mesaj în privat ca să te programezi la test drive.